Salutare, prieteni! Vă prezint un nou ansamblu realizat în cadrul atelierului. Este vorba de un ansamblu vopsit în câmp electrostatic cu cutia grătarului și grilul lui confecționat din tablă de 5 mm, da, oferind rezistență și durabilitate. Cutia grătarului este vopsită termorezistent. Spațiul de lucru destul de generos, da? Mai beneficiază de două spații de depozitare sub grătar. Plita este din tablă de 5 mm cu o dimensiune de 740 mm. Avem o suprafață generoasă de gătit, dotată cu un suport pentru ceaun sau grătar. Cutia acestei plite beneficiază și de cenușar pentru a putea scoate mai ușor cenușa rezultată în urma arderii. După cum știți, putem construi și personaliza orice tip de ansamblu de grătar în funcție de dorințele și nevoile dumneavoastră. Livrăm produse de calitate la prețuri corecte, atât în țară cât și în străinătate.